Salut! Știi de ce e important să dimensionezi corect pompa de căldură? Îți spun eu. În primul rând, dacă o supradimensionezi, investiția inițială o să fie mai mare decât este nevoie, ceea ce înseamnă că o să dai mai mulți bănuți decât trebuie. Dacă o subdimensionezi, nu o să fie la fel de eficientă, ceea ce înseamnă că tu poți avea costuri poate cu 20% mai mari decât trebuie. Un alt aspect foarte important este că pompa de căldură se dimensionează și în funcție de ceea ce alegi tu în casă ca încălzire. Încălzire în pardoseală, ventiloconvectoare sau radiatoare. Cea mai bună eficiență energetică o oferă încălzirea în pardoseală. Totuși, în timpul verii o să simți puțin disconfort dacă o să ai răcire în pardoseală. Ceea ce înseamnă că cel mai bine un sistem geotermal bun merge cu încălzire în pardoseală și răcire în tavan. Dacă vrei să dimensionăm corect și să vezi ce înseamnă să beneficiezi de serviciile noastre, te rog să ne contactezi.